Va să zică stăm la pândă, începu Gri-Gri. Stăm, dacă vrei. Și dacă nu-i Moș Crăciun? E Moș Crăciun. El vine din cer, intră pe horn. Ochii lui Roro se opriră lung asupra jarului de sobă. Lemnele arseseră. În fundul sobei, departe, ca o pădure din care vine noaptea, era umbră. Apoi începea, ca o alee de toamnă în amurg, jarul. Moș Crăciun vine după ce se stinge jarul din sobă. Gri-Gri privi jarul. Gura sobei era mare deodată ca un apus de soare. Și îndată gura sobei era mai mică decât un licurici. Jarul se desfăcea ca o coadă de păun cu un ochi de rubin. Și apoi abia se zărea ca o gâză roșie. Gri-Gri clipia des, căscă adânc. Nu dormi, Roro! Poftă. Moș Crăciun are barbă albă. Tot ninge, vorbi Gri-Gri rar și nedeslușit, cu toată ninsoarea pe gene. Apoi, cu bărbia în piept, apoi, cu tâmpla pe pernă. Roro zâmbea, parcă prin soarele, cu ochii închiși. Nu dorm, nu dorm, nu dorm, îl aștept pe Moș Crăciun. Dar adormise și Gri-Gri cu buzele întredeschise. Căci, de când arde focul în sobă și de când fulgii cad din cer, toate santinelele care l-au pândit pe Moș Crăciun au adormit cu gândul la el, fiindcă singurul drum al moșului e pe suploapele copiilor nopții lui.